acum să vorbim despre capcane. De ce sunt respinse atât de multe dosare? O să trecem prin cele mai comune greșeli și, evident, cum să le evităm. Informațiile de aici pot face la propriu diferența dintre un dosar aprobat și unul respins. Iată campioana absolută a greșelilor, cea care respinge cele mai multe dosare. Certificatul de la ANAF are 2 pagini. E o greșeală fatală să încarci doar prima pagină. La fel de gravă e și o datorie, oricât de mică. Poate fi o amendă de parcare uitată de 5 lei. Sistemul AFM e automatizat, un robot, nu stă să analizeze. Vede datorie, oricât de mică, respinge. Brutal, dar ăsta e adevărul. Alte bombe frecvente în dosar? Construcția nu e intabulată în cartea funciară. Se întâmplă des, mai ales în mediul rural. Un extras de carte funciară mai vechi, de 30 de zile, e invalid. Și, o capcană clasică, alegerea unui instalator care promite că se înscrie el pe listă. Nu, se verifică lista oficială de pe site-ul AFM înainte de orice.